Mai ții legătura cu între foștii colegi pe care ai avut la FCSB, mai vorbești cu cineva? Habar n-am, poate și cu cei din conducere? Știu cu majoritatea, inclusiv cu jucătorii de acolo, cu oamenii din staff, masori, tot ce e acolo și vorbim când avem ocazia. Nu, am rămas prieteni cu toată lumea pe unde, cu toți cei pe care i-am cunoscut la echipele unde am fost. Cum ai trecut așa peste despărțire? A trecut, cred că aproape un an. Ai rămas așa cu un gust amar, poate? Nu, de ce să rămân cu un gust amar? Știam unde merg, ce fac și inclusiv ce o să fac înainte să reziliez cu ei, pentru că am vorbit de la început, chiar dacă semnasem pe un an jumate, eu aveam clauză că puteam pleca în orice perioadă de transferuri, deci nu eram conștient de ce am de făcut, ca să spun așa. Te simți mult mai motivat aici la Petrol, unde ești cu adevărat un pion important și te iubesc foarte mult spanii? Motivat am fost tot timpul, chiar dacă s-au mai spus alte lucruri pe la televizor, dar motivat sunt tot timpul pentru că asta am ales să fac, fac acest lucru de plăcere și asta e cel mai important pentru mine. Nu cred că în orice domeniu, numai în fotbal, dacă mergi și nu faci și ceea ce îți place, nu cred că ți iese ceea ce îți dorești.